Hello, e 7:30 dimineața și m-a trezit acest nebun de operator să filmăm de vreme pentru că nu mai poate să mai vină la 10 ca de obicei. Așa că începem ziua cu o cafea și după aia intrăm în șantier să vedem ce s-a mai întâmplat. Haideți! Bună, sunt Hamid Nicola Catriv și azi e o nouă zi. Am băut cafeaua și începem vizita pe șantier. S-a turnat ceapa săptămâna asta în șantier, pe toată suprafața galeriei și o să urmează să montăm gresia, care o sosește astăzi pe șantier. A fost montată și gresia la mine în birou și la colegii mei. Lucrurile încep să iau contur. Hai să descoperiți cu mine ce s-a mai întâmplat înăuntru. Haideți! După cum vedeți, am început să aplicăm vopseaua decorativă și texturată peste peretele curb de la intrare în galerie. Am ales această culoare roz perlat pentru că ea o să se regăsească și în dungile de la pardoseală și am vrut să am și un contrast între acest plan care este în fața scărilor și cu planul din spatele scărilor care este un gri. Mi se pare că este un contrast interesant și o combinație plăcută de culori. Într-un final au fost montați și benzile de LED încastrate în perete la înălțimi diferite. Aici o să vină un obiect mare și voluminos care în mare parte o să ascundă o parte din aceste dungi luminoase, dar mi se pare și interesant că o să întrevede printre ele benzile de lumină. După cum vedeți, s-a conturat și aici, peretele, arcadele au fost placate în ele cu gips carton și deja am început să aplicăm și culorile. Probabil că toată lumea se întreabă sau vă întrebați de ce am obsesia asta cu albastru sau de ce îmi place atât de mult culoarea albastră. Și mi-am dat seama că eu am acoperit casa noastră în Liban, dormitorul meu era bleu și mocheta pe jos era bleu. Acolo trăiam lângă mare, Marea Mediterană. Mai mult de atâta, când veneam verile la bunici în vacanță în România, casa lor de la țară, atunci avea geamurile, obloanele de lemn vopsite în bleu, ușa era albastră. Cumva acest bleu sau culoarea albastră îmi dă un sentiment de confort și de liniște. Voilà! Vreau să fac și eu, da. Vrei să încerci? Da, hai să văd și eu. Bine, asigurare medicală ai? O să mă... cred că da. Nu este. Nu e așa de ușor. Trebuie să faci așa. Hai să mai rău o dată, poate înainte din prima. Data viitoare, mai fac practică. E o meserie grea. Paul își merită bani. Eu rămân artist, el cu treaba lui. Dacă țineți minte, v-am povestit data trecută că am cumpărat o masă de dining Art Deco care vreau să o folosesc pe post de masă de birou. Bine, e demontată, este în bucăți. Dacă observați, masa aici a fost lovită și zgâriată. O să o restaurez și o să o vopsesc un negru sau un maro foarte închis. Și mie îmi plac și transformările la piese de mobile care au fost uzate, folosite, să le dau o nouă viață. E chiar un lucru mișto care îmi place să-l practic. După cum vedeți, a fost turnată șapa și acum o suprafață curată și netă de aici. Vă zic sincer, m-a trecut prin cap, că după ce am văzut toată suprafața asta de gri pe jos, că dacă nu cumva era mai bine dacă torn o reșină epoxidică pe jos, care se face o suprafață asemănătoare cu asta, că numai că are un pic de textură sau un gloss diferit. Cum se fac sau cum sunt multe galerii din Europa, în Berlin sau în alte locuri. M-am gândit că, de fapt, nu vreau să mai fac ce s-a făcut înaintea mea și să repet. Și atunci o să fac această pardoseală care urmează să fie montată aici și o să vedeți că am avut dreptate. Și a fost pusă gresia și la mine în birou și vedeți diferența între culori între aici și aici. Aici avem acest gri, imitație de beton, aici avem acest negru, care este imitație de marmură. Dar acum este foarte prăfuită și nu e curată, nu se vede exact culoarea ei. Data viitoare sper să fie deja curată aici și să vă arăt cum arată efectul ei final. Acum ne aflăm în atelierul meu, care a devenit momentan spațiu de depozitare, că fiindcă s-a turnat ceapa acolo, toate catrafusele și obiectele de construit materiale au fost aduse și depozitate aici. Am fost făcut și acest perete background fundal care v-am zis că vreau să-l folosesc pentru tablouri. Dacă observați aici, am venit cu ideea să punem acest profil care o să pot să agăț în el pe diverse înălțimi în clește, la care pot să agăț tablou în funcție de cât de mare este tablou și cât de înalt trebuie să ridic. Eu pot să mut prinderea sus mai jos și să pun tabloul meu pe perete.
Cât am stat de vorbă o oră și am filmat, Paul deja aproape a terminat de făcut peretele, este pus pe fast forward. Dacă aveam 3 Paul aici, eram gata de acum o săptămână. Mâine vine primul transport și încep să-mi carc atrafusele aici, pentru că am zis că mă mut la sfârșitul lunii, adică mă mut la sfârșitul lunii. Cam asta a fost pe șantier pe ziua de astăzi. Sper că data viitoare când o să filmăm, o să vedeți gresia pusă pe jos aici, o să vedeți și baia într-un final sus terminată, însă până atunci rămâneți cu bine. Puteți să intrați pe canalul meu YouTube, Amin Nicola Catrib, sau pe IGTV al meu, pe H Nicola Catrib, și să urmăriți toate episoadele de la Șantier No Filter până acum.